Salutare oameni buni și bine v-am regăsit pe canalul nostru de YouTube. Înainte de a începe videoclipul de astăzi, aș vrea să avem o mică discuție despre consumatori, da? Despre noi, cei care folosim tehnologia și cumva tipurile, sau mai bine spus, să ne rezumăm la 3 tipuri de utilizatori. Cei care nu dau 2 bani pe tehnologie și pur și simplu vor un telefon mobil la care să vorbească și să dea mesaje. La polul opus sunt cei care pur și simplu simt nevoia și râvnesc despre ultimul trend în tehnologie, vor să aibă ultimul telefon, ultima placă video, ultimul procesor și așa mai departe. Dar, evident, toate aceste lucruri vin cu un cost destul de mare. Dincolo există zona de mijloc, zona în care majoritatea utilizatorilor se vor bucura la telefoane mid-range, se vor bucura la un 90 de Hz, un 120 de Hz cu un procesor seria 600, 700, mai știu eu, 4-6 GB RAM cuplați cu 128 de GB spațiu de stocare intern și uite așa ai o rețetă a la Huawei sau a la Xiaomi. Pe partea cealaltă, Samsung are o grămadă de telefoane mobile și cu ecrane foarte bune IPS, cu ecrane foarte bune OLED și o combinație de plastic cu sticlă pe față. De exemplu, M51 a fost unul dintre telefoanele mele preferate din segmentul lor de mijloc. Lăsând aceste lucruri deoparte, există utilizatorii care au nevoie de un dispozitiv de încredere. Da? Ei nu sunt satisfăcuți, sau mai bine spus, nu sunt impresionați de ecranele astea foarte rapide, nu sunt impresionați de specuri în stratosferă, ci pur și simplu au nevoie de un dispozitiv pe care să-l scoată dimineața la încărcat, să-și ducă ziua până la capăt, iar seara să mai aibă baterie sau, de ce nu, să-l pună la încărcat cu vreo 30% baterie. Ceea ce este destul de greu de atins în ziua de astăzi, având în vedere cât de mult consumă fiecare aplicație în sine și cât de mult consumă ecranele telefoanelor în general. Intră în scenă Nokia. Okay? Nokia, care mereu a avut niște telefoane destul de simpliste din punct de vedere al utilizării, un Android stock, un ecran decent pe aici, o construcție actualizată din punct de vedere al designului, dar și al materialelor și cumva au o rețetă foarte simplistă, nu simplă, care ar putea să satisfacă majoritatea cărcotașilor, inclusiv pe mine. Deși întotdeauna va exista câte o chichiță la un telefon mobil, pentru că nu există telefonul perfect, ei bine, Nokia, din punctul meu de vedere, atinge niște caracteristici destul de interesante, să spunem așa, deși la suprafață pare un telefon banal, pare un telefon simplu. Am avut ocazia să-l butonez și să stau pe internet să-l folosesc timp de câteva zile. Și am ajuns la concluzia că Nokia 8.3 5G este un mix de experiențe foarte ciudate despre care vom vorbi în videoclipul de astăzi. Dar înainte de toate, nu uita să te abonezi și să activezi notificările, iar mai apoi intră pe cel.ro/giveaway pentru a te înscrie în concurs. Dar înainte de a trece la treburile noastre, în cazul în care îți place aventura și vrei să-ți clătești ochii cu peisaje, poți să te abonezi la canalul nostru care se numește România din dronă, iar acolo poți vedea diferite orașe sau diferite scene cinematice trase cu drona și bineînțeles cu GoPro-ul. Avem 2 ani de upgrade-uri, sau mai bine spus de actualizări software și 3 ani de actualizări de securitate, pentru că telefonul face parte din programul Android One. 64 de megapixeli senzorul principal, 2 macro, 2 depth și 24 de megapixeli camera frontală, sau mai bine spus selfie cam-ul. Ce mă interesează este acest Pure Display with Pixelworks Visual Processor. Ce înseamnă acest lucru? Practic, băieții de la Pixelworks și băieții de la HMD Global, a.k.a. Nokia, au făcut un parteneriat în ideea în care vor să livreze o calitate ceva mai bună în zona aceasta de telefoane mid-range. Și vom observa că ecranul acestui dispozitiv are o acuratețe de reproducere a culorii destul de bună, aproape în zona HDR sau HDR 10, 6,81 inch diagonală, 20:9 aspect, cu niște îmbunătățiri din partea unui procesor dedicat în această zonă de reproducere a culorii și așa mai departe. Nu intrăm într-o polemică, nu intrăm într-o discuție, dar este drăguț, sau mai bine spus este interesant că Nokia vrea să livreze o calitate vizuală mai bună în această zonă
mid-range. Cam asta ar fi de spus despre detaliile pe care ni le oferă Nokia pe ambalaj. Hai să-i deschidem cutia să vedem ce găsim înăuntru. Suntem întâmpinați de telefon, iar aici în partea stângă avem o cutie cu accesorii. Voi da telefonul deoparte. Foarte multe hârtii și prin foarte multe mă refer că sunt chiar foarte multe la număr. Cutiuța cu accesorii. Bun. Ia să vedem. Avem așa, un încărcător foarte simplu, mufă tip A și cablu USB tip C. Încărcător de 18W, așadar acest telefon se încarcă rapid. În final avem și o pereche de căști, destul de interesantă, spun eu. Un cablu foarte simplu, jack de 3,5, un microfon cu buton de respins și preluat apeluri, plus schimbat muzica și așa mai departe. Cam astea sunt accesoriile care sunt în pachetul telefonului. Din punctul meu de vedere mă declar mulțumit. Avem încărcător, cablu și căști. Nu am să fiu cârcotaș, dar totuși aș fi vrut să primesc și o husă, măcar una simplă, o husă de silicon și nimic mai mult. Cam așa arată telefonul. Sticlă pe față, sticlă pe spate și îmi place foarte mult acest finisaj. Ceea ce nu-mi place este că evident suferă de aceeași problemă de care suferă toate telefoanele cu sticlă, și anume amprentele. Îmi place foarte mult această nuanță de albastru și îmi place și mai mult felul în care reflectă lumina. Sunt aceste benzi destul de interesante și îmi place cum se îmbină cu brandingul Nokia, care iese mereu în evidență. Branding Zeiss, Blitz. Pe partea din dreapta avem butonul de power ce încorporează un senzor de amprentă, buton pentru volum plus și volum minus, sertarul. Pe partea din dreapta avem un buton pentru Google Assistant. În partea de sus avem un microfon secundar. Ok, iar în partea de jos avem grila difuzorului, mufa de încărcare și transfer date USB tip C, microfonul principal și o mufă jack. Pentru unii ar fi destul de mare și ca să vă faceți o idee, avem aici la îndemână un iPhone XS Max cu o husă babană și cam așa arată în comparație. XS Max fiind un telefon destul de mare, acesta este și mai mare și va trebui să faci ceva gimnastică să ajungi în partea de sus. Telefonul tinde să pară plat, în schimb marginea se curbează ușor de tot și îmi place că nu are atât de mult zdrângănit, să-i spunem așa, nu se bălângăne foarte mult. De ce? Pentru că avem camera pusă pe mijloc. Așadar, în momentul în care îl pui așa plat pe o suprafață, va sta fără să se bălângăne. Cam asta ar fi de spus despre prima impresie pe care o am despre Nokia 8.3. Îmi place și, sincer să fiu, n-aș vrea să fiu cârcotaș să spun că vreau și aluminiu sau mai știu eu ce alte materiale premium. Nokia a reușit să livreze senzația premium cu niște materiale nu atât de exclusiviste, să spunem, cum observăm la telefoanele din zona flagship. Telefonul vine din fabrică cu Android 10 preinstalat, însă este pregătit pentru Android 11. Data la care această actualizare va ieși pe piață nu știu să vă spun, însă având în vedere că Nokia își ține promisiunile, probabil cel mai curând va apărea și actualizarea software. În ceea ce privește experiența de utilizare, este stock Android, așadar avem animații stock, interfață stock și, bineînțeles, aplicațiile Google preinstalate. Singurul bloatware, ca să îi spunem așa, ar putea fi aplicația de Netflix și aplicația My Phone, care este o aplicație suport Nokia. Așadar, aici putem să observăm diferite opțiuni din telefon, cum ar fi Device Monitor, sau putem să intrăm în contact cu o persoană pentru suport. Așadar, unii vor fi mulțumiți, alții nu vor fi mulțumiți, dar cei care sunt fani stock Android vor fi încântați să primească actualizări la zi și să observe că telefonul se mișcă destul de rapid.
Există două variante, cea de 6 GB cu 64 de GB spațiu de stocare intern, varianta pe care o am eu aici în față, și o variantă de 8 GB cu 128 de GB spațiu de stocare intern. Ambele variante având posibilitatea de a accepta un card microSD. Hai să mergem mai departe către Cinebench, unde am făcut deja acest test sintetic și s-a descurcat relativ decent. 620 de puncte în single core și 1922 de puncte în multicore. Nu este o bestie de telefon, însă în ceea ce privește browsing-ul, statul pe YouTube, vizionarea de filme pe Netflix și puțin gaming, se descurcă mai mult decât suficient sau mai mult decât ar trebui un telefon în această zonă să se descurce. Hai să discutăm acum despre camerele acestui telefon. Senzorul principal este de 64 de megapixeli f1.9. Mai avem un senzor de 12 megapixeli f2.2. Are o lentilă ultra-wide și surpriza mare pe care am avut-o a fost următoarea. Avem autofocus pe această cameră. Tada! Ei bine, asta m-a încântat foarte mult, să văd o cameră ultra-wide cu funcția de autofocus. În final, există și cele două camere inutile pe care le numesc eu, cele de 2 megapixeli macro și depth. În orice caz, nu avem stabilizare optică. Hai să vorbim și despre aplicația camerei, care mi s-a părut un pic interesantă sau puțin diferită față de ceea ce am mai văzut în mod obișnuit la telefoane. În ceea ce privește layout-ul, nu este foarte diferită, adică în partea de jos avem declanșatorul, galeria, modurile camerei și un buton unde avem 3 moduri ascunse, printre care panorama, slow motion și timelapse. Ce mi se pare interesant este că avem modul cinema. Iar în acest mod avem control total asupra camerei în ceea ce privește timpul de expunere, ISO, focusul și balansul de alb. De asemenea, putem filtra sunetul vântului și putem să filmăm cu opțiunea H-Log. Ce înseamnă acest lucru? Ei bine, înseamnă că în post-procesare pot să modific culorile după bunul meu plac. Mai avem câteva moduri de filmare, cum ar fi 4K 24 de cadre 60 de mega pe secundă, 2K 24 50 de mega pe secundă și așa mai departe. Ceea ce mi se pare interesant este că filmează 24 de K, iar ceea ce vei capta va arăta foarte cinematic, mai ales că avem acel aspect de 21:9. În ceea ce privește calitatea foto, ei bine, Nokia 8.3 nu m-a convins. Deși este în stare să capteze cadre interesante, acestea duc lipsă de savoarea pe care o întâlnim la Samsung, Huawei sau Xiaomi. Însă, având în vedere că am control total asupra setărilor, îi dă cumva o bilă albă de la mine. E bine, uite că ne apropiem și de finalul acestui videoclip. Mai avem de vorbit despre conectivitatea internă. Și anume, avem radio FM, Bluetooth 5.0 și Wi-Fi AC. Conectivitatea pe USB Type-C este 2.0, nu 3.0 sau 3.1, deși mi-aș fi dorit să fie ceva mai actualizată, în ideea în care, eu știu, să spunem că vrei să filmezi ceva, iar apoi vrei să descarci ceea ce ai filmat pe un desktop sau pe un laptop și atunci viteza ar fi fost ceva mai mare. În orice caz, nu este un lucru deranjant, nu este un lucru decisiv. Bateria este de 4500 de mAh, se încarcă fast la 18W și din punctul meu de vedere nu este în trend cu moda, ca să-i spunem așa, unde avem 30, 35 sau mai știu eu ce alte valori din astea nebune pe partea de fast charge. Per total, nu este un telefon rău. Să nu uităm de camera de selfie, care are 24 de megapixeli. În schimb, nu înțeleg, ia să încercăm, are un fel de granulație foarte ciudată. Nu am activat opțiunea de Beauty Mode. În schimb, texturile sunt destul de ascuțite și nu înțeleg de ce exact face acest lucru, pentru că aici în studio avem destul de multă lumină. În final, să nu uităm de partea audio, care există, ok? Căștile din pachet se aud decent, însă Nokia avea obiceiul să pună
hands-free-uri sau headset-uri ceva mai bune în pachet. De asemenea, calitatea pe difuzor este submediocră, nu avem bas, în altele sunt foarte ascuțite și deranjează la volum maxim, iar sunetul este distorsionat. Așadar, în cazul în care vrei să vizualizezi un videoclip, un film sau pur și simplu vrei să te bucuri de muzică, îți recomand o pereche de căști in-ear, over-ear sau cum te coafează pe tine, wireless sau pe cablu, pentru că avem acest jack de 3,5. Îmi place foarte mult că nu au renunțat la el. În schimb, mi-aș fi dorit să pună mai mult accent pe componenta audio, măcar difuzorul în sine, pentru că eu personal nu l-aș folosi nici măcar în bucătărie să ascult muzică. Ei bine, cam asta ar fi de spus despre Nokia 8.3. Dacă te interesează un dispozitiv cu o filozofie mai minimalistă, să-i spunem așa, cu o funcționalitate actualizată, dar fără brizbrizurile moderne, care să te ducă de la începutul zilei până la sfârșit fără absolut nicio problemă și ai nevoie de un ecran mare și precis în ceea ce reprezintă acuratețea de reproducere a culorii, e bine, Nokia 8.3 ar putea fi o alegere și chiar l-aș recomanda persoanelor de genul acesta, pentru că este un software unde nu te poți pierde, nu are foarte multe opțiuni, cum are One UI, cum are MIUI, cum are Emotion UI și așa mai departe, iar fanii Android s-ar putea să se bucure mai mult de experiența stock decât în favoarea celorlalte telefoane. Cam atât pentru ziua de astăzi, până data viitoare știți ce aveți de făcut. Nu uitați să verificați descrierea pentru linkuri utile și prețuri actualizate și dați-vă cu părerea despre Nokia 8.3 în secțiunea de comentarii de mai jos. Salut!